Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu! Eu sunt Beatricia. Astăzi vă invit alături de mine să pregătim un cheesecake foarte vibrant cu aromă de coacăze și afine. Cheesecake-ul este fără coacere și consistă dintr-o bază delicioasă din biscuiți Oreo, umplutură cu coacăze și un geleu fin de afine. Iar dacă nu vă plac atât de mult coacăzele și afinele, cheesecake-ul poate fi pregătit și cu alte fructe de pădure, urmând aceeași metodă de preparare. Haideți să începem! Pentru a pregăti cheesecake-ul avem nevoie de o formă rotundă sau un inel cu diametrul de 18 cm. Baza inelului am îndălit-o bine cu o folie alimentară, iar marginile din interior le-am acoperit cu o folie de acetat. În loc de folie puteți folosi și o hârtie de copt. Inelul l-am plasat pe un tocător pentru a putea muta cheesecake-ul cu ușurință la frigider, iar dacă doriți să recreați acest cheesecake într-o formă mai mare sau mai mică de atât, pe site-ul meu veți putea găsi un calculator care vă va ajuta să recalculați ingredientele pentru a obține un cheesecake cu aceeași înălțime ca al meu. Linkul îl voi plasa în descriere. Pentru baza cheesecake-ului eu am hotărât să folosesc biscuiți Oreo. Gustul de cacao sau ciocolată se combină excelent cu fructele de pădure. Pentru asta însă mai întâi va trebui să îndepărtăm crema din mijloc. Avem nevoie doar de biscuiți și, bineînțeles, dacă nu dispuneți de Oreo, puteți lua orice alți biscuiți cu gust de ciocolată. În continuare vom zdrobi biscuiții fie într-un procesor de mâncare, blender sau o pungă de plastic pentru a obține fărâmituri. Nu trebuie să avem bucăți mari de biscuit, după cum vedeți am obținut o consistență ca nisipul. Transferăm fermiturile obținute într-un bol și adăugăm unt topit și răcit. După care amestecăm totul împreună până untul este bine distribuit. Distribuim fărâmiturile cât de uniform posibil la baza inelului. Puteți folosi o lingură sau un pahar pentru a presa bine de tot fărâmiturile și a obține o bază stabilă. La această etapă vom da baza de biscuiți la frigider pentru a se întări, iar între timp ne vom ocupa de însuși umplutura de cheesecake. Hidratăm mai întâi gelatina, de data aceasta voi folosi gelatina granulată, turnăm peste gelatină apă rece și amestecăm. Dacă folosiți foi, muiați-le pur și simplu într-un bol cu apă, iar dacă aveți gelatină granulată, va trebui să o amestecați cu o cantitate de apă de 6 ori mai mare. Eu am decis să fac umplutura de cheesecake doar din coacăze, iar geleul doar din afine. Puteți însă să faceți invers, să amestecați sau să luați un fruct total diferit, cum ar fi zmeura. Punem coacăzele într-un blender pentru a le transforma în piure și strecurăm totul printr-o sită pentru a îndepărta coaja. Pentru a obține 300 de grame de piure veți avea nevoie de aproximativ 450 de grame de coacăze, fie proaspete sau congelate. Peste piureul obținut adăugăm zahăr și punem cratița la foc mediu scăzut. Nu trebuie să fierbem piureul, îl înfierbântăm bine doar până tot zahărul se dizolvă. Oprim focul și adăugăm gelatina hidratată. Amestecăm activ până toată gelatina se topește complet, nu trebuie să rămână nicio bucată de gelatină. Lăsăm piureul să se răcească, iar între timp vom bate frișca rece de la frigider împreună cu puțină pastă sau extract de vanilie. Batem frișca până la vârfuri semitari. Dăm bolul cu frișcă deoparte, iar într-un bol separat adăugăm crema de brânză la temperatura camerei. Eu am folosit cremă de brânză Philadelphia în varianta originală. Batem crema de brânză timp de câteva minute, apoi adăugăm zahărul pudră și continuăm să batem pentru a-l incorpora. Turnăm piureul de coacăze, care între timp a ajuns la temperatura camerei, și îl vom mixa bine în compoziție.
Aș vrea să menționez și faptul că în funcție de fructul pe care îl veți folosi, va trebui să alterați cantitatea de zahăr pudră. Coacăzele sunt destul de acrișoare și necesită mai mult zahăr decât dacă ar fi să folosim căpșune, spre exemplu. De aceea, începeți cu o cantitate mică și măriți treptat până obțineți gustul dorit. Iar acum vom incorpora și frișca, însă de data aceasta vom folosi doar o spatulă. Turnăm compoziția obținută peste baza de biscuiți și vom mișca puțin forma pentru a distribui totul uniform. La această etapă, cheesecake-ul trebuie să se prindă suficient pentru a putea turna mai târziu geleul și pentru asta îl vom da la congelator pentru o oră. Pentru geleul de afine, hidratăm mai întâi gelatina. După care vom face un puree de afine și îl vom strecura printr-o sită exact cum am procedat cu cel de coacăze. Pentru a obține 150 de grame de puree, veți avea nevoie de aproximativ 250 de grame de afine proaspete sau congelate. Adăugăm zahăr și punem cratița la foc mediu scăzut. Când compoziția este aproape de fierbere, oprim focul și adăugăm gelatina hidratată. Amestecăm activ până se topește complet și o vom lăsa să se răcească până la temperatura camerei. Când pireul s-a răcit până la temperatura camerei, îl turnăm peste cheesecake. Vom mișca din nou forma pentru a distribui geleul cât mai uniform. Iar acum vom da cheesecake-ul la frigider pentru 4-5 ore sau puteți să lăsați chiar și peste noapte. Eliberăm cheesecake-ul din inel, îl punem pe farfuria sau platforma de servire și îl decorăm în orice mod ne simțim inspirați. Netezim un pic marginile cu o paletă caldă. Iar la dorință puteți decora marginile cu fărămituri Oreo. Eu am hotărât să le acoper doar parțial pentru a dezvălui puțin culoarea cheesecake-ului. Culoarea este absolut superbă! Cheesecake-ul are un gust foarte proaspăt și vibrant, textura sa este incredibil de aerată, se mănâncă ușor. Finețea geleului oferă un contrast minunat gustului ușor astringent al coacăzei, iar baza de ciocolată leagă perfect întreaga compoziție. Linkul către rețeta integrală, cât și alte rețete interesante de pe canal vor fi disponibile în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!